meu este Eremia Marin și fac parte din comunitatea Rahova-Uranus, unde locuiesc cu soția mea pe strada Uranus la numărul 109. Acest cartier se află în București, în raza sectorului 5. Situația juridică a celor 39 clădiri existente în cartier este în prezent următoarea. Imobilul din strada numărul 95 este dispensar, proprietate PMB. Imobilul din strada Sabinelor numărul 5 a fost retrocedat, a fost evacuat locuitorii de acolo. 27 de imobile sunt cumpărate de locatari pe baza legii 112 și încă 10 imobile urmează să fie sau au fost restituite de Primăria Municipiului București în baza legii 10/2001. Situația de fapt a acestor retrocedări este următoarea. O parte dintre ele au fost restituite adevăraților proprietari, dar există și o parte dintre aceste imobile care au fost restituite în baza unor acte false în înțelegere cu funcționarii Primăriei București. Un alt aspect îl reprezintă situația disperată în care se găsesc persoanele evacuate, deoarece Primăria Capitalei, ca și Primăria sectorului 5, îi abandonează pe foștii locatari ai acestor imobile, care au fost retrocedate foștilor proprietari, iar ei Mă numesc Aslan Eugenia, am 57 de ani, am locuit în Calea Racovei 190 și am fost evacuată de proprietar. Am avut 2 camere, baie, bucătărie și un hol. Și am fost coși în stradă, 2 ani de zile am stat în stradă cu bagajele. Și acum m-am mutat la 192, într-o baracă provizorie, fără niciun fel de act. Și de aici au venit proprietarii să ne dea afară. Care ți-ai construit-o dumneavoastră? Baraca asta e construită de mine, m-a ajutat vecinii din stradă, de mi-a făcut o bărăcuță din placaj. Sunt Ion Florica, am locuit în Calea Racovei 190, au venit proprietarii, ne-au dat afară, am avut 2 camere, baie și un hol. M-am mutat aici, la 190, fără acte, când a vrut să ne facă niciun preț de act. La 192. Sunt o femeie bolnavă, am cancer de gradul 1, am o familie compusă de 13 familii, 13 membri și a venit proprietarul de aici și a spus că mai stăm încă 2 luni și ne dă afară și de aici. Nu vrea să ne facă niciun fel de acte. Stăm aici cu niște acte fără domiciliu de 5 ani. Am fost la poliție și am spus că nu poate să mai ne facă nicio adresă. Aici când m-am mutat, eu am clădit această clădire pe partea aceasta, 3 camere, cu un hol și bucătărie. Din banii mei, că am găsit aici, nu era așa. Am fost de nenumărate ori la Primăria Capitalei, la Primăria sectorului, iar răspunsul este invariabil același. Nu avem posibilitatea să vă punem la dispoziție altă locuință. Există reglementat de o serie de legi care spune că atunci când este evacuată o persoană, Primăria Capitalei și respectiv Primăria de sector
este obligată să pună la dispoziție fostului chiriaș o altă locuință. Dar acest lucru este numai pe hârtie. Despre mafia imobiliară pot să vă spun de cazul celor 3 imobile învecinate, situate în strada Uranul 109, strada Uranus 111 și calea Racovei 194. Aceste 3 imobile au fost restituite casei de avocatură Cherecheș în baza unor acte false. De fapt, casa de avocatură Cherecheș, în baza unei procuri speciale, reprezintă un cetățean francez care s-a născut în România, stabilit în Franța, în vârstă de circa 80 de ani, care ar fi moștenitorul părinților lui și părinții lui moștenitorul bunicului. Bunicul mort în anul 1928, din actele care sunt depuse la dosar, bunicul celui care revendică mort în anul 1928, nu s-a făcut niciun fel de succesiune. La primărie au declarat că nu există niciun testament. Nu a existat dovada că ar fi un titlu de proprietate pentru imobilele care le-a solicitat și cu toate astea s-a dat în baza unui proces verbal de carte funciară care a fost considerat act de proprietate. Dar problema nu este atât. Dacă se studiază dosarele de la Primăria Capitalei, este foarte ușor de constatat că absolut toate actele care au fost depuse de Casa de Avocatură Cherecheș sunt ori lipsite de relevanță, ori sunt foarte dubioase. Este vorba de alte noi 4 corpuri de clădiri care se poate dovedi cu planurile cadastrale ale zonei, ulterior datei când a fost naționalizate. Un corp de clădire apare în planul din anul 1954, în planul cadastral, iar celelalte 3 corpuri de clădiri apar în planul cadastral din anul 1990. Toate aceste corpuri de clădiri noi au fost construite de către stat și au fost utilizate de către stat în baza unor contracte de închiriere. Există dovada din partea ecrarului că aceste spații de care vorbesc au fost închiriate, fie au fost spații cu altă destinație, fie au fost locuințe, dar ele au fost restituite în mod ilegal și abuziv Casei de Avocatură Cherecheș. Toate acestea dovedesc că a fost un exces de zel din partea primăriei și că tot ceea ce s-a făcut cu intenția să se îmbogățească Casa de Avocatură Cherecheș, pentru că în realitate ei sunt adevărații proprietari, deoarece Marcus Paul este doar cu numele. Se pare că el și-a vândut drepturile de proprietate înainte de a intra în posesie. Gata.